Când v-ați făcut ultimele fotografii, v-a trecut prin cap că s-ar putea să fie chiar ultimele? Pe 4 februarie, maică mea și sora mea vin la Cracovia. Nu m-am mai văzut de câteva luni, dar nu din cauza asta este greu să mă identifice. În primul rând, îs mort. În al doilea rând, am cu vreo 30 de kilograme mai puțin și cu toate că m-am blocat la 33 de ani, parcă aș avea cel puțin 70. Viața mea e ca drumul cu autobuzul. Urc în autobuz, mașina pornește, ajung, cobor, stau câteva zile și o iau de la capăt.